dimineața! Bună dimineața, domn profesor. Domn profesor. Zis Nacea. Dragoș. Da. Pentru toată lumea. Am să facem o ieșire pe lacul Nucetu, profitând de faptul că în weekend este concurs, foarte mulți pescari, mai exact balta e aproape plină, am zis să venim să facem o partidă de plăcere și să vedem care dintre produse dă rezultate mai bune. Sau dacă există diferențe mari între nadele pe bază de cereale, gen Fish and Cereal, Green Betaine și Sweet Fish Meal, și Krill and Protein și Premium Fish Meal. Asta o să vedem la sfârșit. Exact. Bun, am pus aici o pungă și jumătate de nadă, krill și protein. O să pun și eu apă treptat, așa, deci nu am neapărat o măsură oficială. Chiar veniți să spun așa, cum fac eu. Vino și ca să vadă exact cum o umectează. În general, dacă am o soluție pe care am văzut-o și la alții, nu neapărat în pescuit. Îi punem apă, o punem cam așa, și prima etapă, deci în scălăt, ca să omogenizăm, da? Deci putem schimba stânga-dreapta, ca nada să fie cât mai omogenă, și asta este prima umectare. Trecem la, mai avem puțin grijă, încercăm și cu mâna să vedem totuși ce am obținut aici. Lăsăm cam 10-15 minute și ulterior, foarte puțin, mai adăugăm apă pentru a obține consistența optimă în ziua respectivă. Deci trebuie să ținem cont totuși de temperatura apei, de anotimp. Trebuie să o facem puțin mai colantă sau să se desfacă mai repede în anumite condiții. Bun, asta fiind zise, trecem la treabă. Deci am rezolvat cu nada. Ce vreau să te întreb, de ce ai ales să folosești nada Krill and Protein? Asta am declarat și am și susținut într-o postare la începutul anului, când nada, în special nada, recunosc, m-a ajutat destul de mult în primăvară să câștig un concurs chiar aici pe lacul Nucetu, am luat locul 1. Și considerentul principal este că are un aport mare de proteină. Și am considerat la vremea respectivă că dacă peștii au ieșit din iarnă, sigur vor avea nevoie de ceva hrană. Astea fiind zise, trecem la etapa următoare. Pelete de 2. Dăm voie puțin. Te rog. Așa, voi folosi o pungă. Face foarte mult să pescuiți și cu pelete, mai ales în nădirea de întreținere. Așa. Astăzi să faci nădire grea în stilul caracteristic? Da, în stilul caracteristic, da, pentru că băieții mă cunosc și din punct de vedere al nădirii, indiferent de anotimp, pentru că așa consider, că și mie mi-e foame mereu. Așa. Și voi face o nădire grea astăzi, chiar vom face comparație între noi, cine va avea rezultate și în ce perioadă și când. Voi face o nădire cu semințe exclusiv. Iar pentru nădirea de întreținere voi folosi pelete de 2 și nadă. Și vom vedea la sfârșit ce rezultate. Eu sper totuși să am rezultate mai bune decât ei, dar nu se știe. Hai vedem. Vom vedea. Fier întins. Da, mulțumesc. Ce mai avem aici? Punem și niște pelete pentru început. Cred că o pungă este suficient. Dacă va fi nevoie, mai adăugăm. La început trebuie să găsim o suprafață orizontală. Cred că asta este cea mai bună. Și le ținem, să zicem, un minut și jumătate. Ne mai uităm la ele. Nu există un șablon, nu există un standard. Cred că cel mai bine este ca pescarul să identifice timpul optim. În fișa de instrucțiuni spune 1 minut, 2 minute să zicem. Dar contează foarte mult temperatura apei exterioare, temperatura apei și temperatura exterioară. Cam asta ar fi, le mai lăsăm așa, aproximez eu, cam 30-40 de secunde și vom trece la cealaltă etapă, pregătirea lansetelor și, evident, măsurarea distanțelor. După ce sondăm cu
cu firul textil. Dar până atunci mai avem puțină treabă. Una. Primul drill astăzi, o distanță impresionantă de 115-120 de metri, atinsă de către mine rare ori. Acum trebuie să profităm că nu bate vântul. Că dacă începe să bată vântul, dacă am terminat. Dar totuși sunt bucuros că avem primul drill. O să vedem și ce peștișor o să avem. Ceva micuț, dar punctează. Da? Ștefan, important e care mustăți, da? Un început promițător. Nu contează mărimea. Nu contează mărimea, exact, important e să aibă mustan. Dacă nu, îl barbierim. Am luat CMMC-ul, Toni. S-ar putea să-i facem și o poză. Așa. Chiar dacă e micuț, trebuie să avem grijă de el. E primul? E primul, da. Să sperăm că nu e nici ultimul. Așa. Gata. Și acum îl eliberăm frumos. Ah, nu le eliberăm. Nu. Punem aici, deocamdată și un micuț. Nu e nevoie să-l punem cu capul de micioc. Era destul de micuț. Dar următorii o să-i punem, să avem mai multă grijă. Și dacă vor fi mai mari, îi vom pune direct cu capul de micioc. Așa. Trecem la următorii. Ce faci ăsta, frate? Se joacă cu valcă. S-a proptit, s-a băgat cu mânuțele în nămol. Nu știu ce s-a proptit. Dar ziceai că vrea să ia pe câmp. Păi poate dai și tu tonul la Dragoș, La ce? la personaje de-astea mai voluminoase. Ia sunt invidios. Da, așa trebuie. Am o pădure aici de lansete. Bun. Avem puțin grijă de el. Dacă mi-am făcut și eu manicura. Așa. Poate și el. Da. Gata?
Parcă era mai hotărât, nu? Da, e filmat. Bărbat. Ce-mi place mie să pescuiesc la distanță, Doamne! De acolo l-ai adus? Păi de unde? Păi zice că ești pe vat, de-aia. E, asta ca să fie, să vă păcălesc pe voi. Și dau și cu cârlige de 16. Sper să avem acum ceva mai substanțial. Că toată ziua ne-au cam chinuit ciortanii și carașii. Acum am revenit pe vad și să vedem dacă luăm CMMC-ul. Încercăm să-l aducem. Dacă s-ar putea să dureze puțin cam mult zile. Pare ceva mai frumos. Nu mai dai? Dorin? Nu mai. Până că l-aducem aici în față. Și că nu scapă. Asta moale mă ajută. Mai exact vârful moale. De 2 ori. Ceva mai frumos, mai extraordinar, dar merge pentru sfârșitul partidei. Părea ceva mai măricel, dar văd că e mai nervos. Cum să-l dezinfectăm? În le dăm și niște ciocolată cu ce ăsta cu rom. Așa, încetișor. Asta e chiar frumos. Asta e încetișor. Te ducem puțin la stomatolog. Cam pe lângă. Iarăși mi-a făcut manicura. Așa. Și acum să-ți ducem frumușel. Are pauză. Te-a obosit colegul? Puțin-tel. Dar hai că am început să intre și aia mai frumușei pe vad. Hai că mă ajut puțin, hai că tu mai puternic, mai pe la care. Hai că poate îmi sare CD-ul. După un pescuit de 72 de ore. Duranță, da. Așa, ia stai. Și de ăla.
Am puțin tel, nu? Și un sac de păstrare. Nu mai fac ușor. Opa, la 2 de Ah! Ne-am făcut botez noi nunta. Stai mă băiatule mă, chiar nu vrei să ieși? Cum ați Cine te-a pescuit supărat? astăzi, domn profesor? Mamă, ce mare Pe e! vad, Maestrie! pe vad, pe mal? Cum ați Pe vadul pescuit? din 130 de metri. Așa, hai să facem și o poză aici. Stai mă băiatule mă. E fată. Fata dacă zici tu. Eu zic mai bine să lăsăm. Mai facem o încercare. S-a dat cu cremă. Crile în protein. Stai un pic să... Ai reușit? Da. Ai reușit, da? Sigur. Hai, domnul Toni. L-am dat, să știi, l-am dus la stomatolog. Da? Da, Ah, da, uite. Acum... Ne, nu-i da în ochi, mai și tu. Deci eu mă în ochi, cum să-i dau în ochi? Așa. Ce sârchior? Hai. Ești mai tânăr? Hai, Să dăm aruncă peștele la apă. Așa. Cărășelul norocos. Și cam asta a fost partida pe ziua de azi. Felicitări. Mulțumim. Bravo, bravo. Felicitări. Deci concluzia, care nada a funcționat mai bine? Păi vedem. Vedem la Că final. abia e primul... vedem la final? Da, abia e prima... Păi trebuia să cântărim, nu? Nu, Ești primul care a scos juvelicul din apă. A, da? Da. Deci am înțeles. la următoarea cântărim. Gata. Aici nu prea am avut ce.